În noaptea de înviere, profitând de vremea caldă, și călărășenii au mers la biserică pentru a lua lumină sfântă. Cea mai mare sărbătoare a creștinătății a adus mii de călărășeni acasă, participând și anul acesta în familie la slujba de înviere. Clopotele s-au auzit după 3 zile de tăcere, anunțând miracolul, învierea Domnului Iisus Hristos. Dar îngerul a vorbit pe
oamenilor a zis, nu vă temeți voi, că știu că pe Iisus și răzignit căutați. Nu este aici, căci a înviat precum a spus. Veniți să vedeți locul unde a zăcut Domnul. Duceți-vă de grabă și spuneți ucenicilor săi că am iat din morți și va merge mai înainte de voi în Galileea. Acolo îl veți vedea. Iată, am spus vouă, iar ele au plecat în grabă de la mormânt și cu frică și cu bucurie mare. Au alergat să vestească pe ucenicii săi. Dar cum mergeau ele să vestească pe ucenicii, iată Iisus ne-a întâmpinat și ne-a zis, bucurați-vă! Iar ele întâmpindu-se, au cuprins picioarele lui și s-au să-mi arme în Galileea și acolo mă vor vedea. Iar pe când se ducea ele, iată, unii dintre păzitori, venind în oraș, au spus căpetenilor, preoților, toate cele ce s-au întâmplat. Atunci ei, adunându-se împreună cu bătrânii și ținând sfat, au dat la mulți ostașilor și le-au zis, să spuneți că ucenicii lui veni noaptea, l-au furat pe când noi dormeam. Dacă însă se va auzi aceasta la dregător, noi îl vom potoli și pe proadă o facem fără grijă. Iar ei luând banii, au făcut cum i-au învățat și s-a răspândit vorba aceasta între iudei. Până în ziua de și de viață făcătoare și nedespărțită-i trăim totdeauna, acum și bunură și-n veci, vecilor. Hristos a înviat din morți, cu moartea de moarte călcând și ce fugind de la fața lui cei ce nu răs pe el. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. Precum se prăjie și nu mai este, precum se dobește ceara de la fața focului. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte.
Și frații noștri, vrem slăvitori creștini, care odinesc aici și pretutindeni, încă ne rugăm pentru toți drepmăritorii creștini. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cele veșnice și va intra împăratul slavei.
Cine este împăratul slavei? Ridicați căpetenile, porțile voastre, și vă ridicați porțile cele veșnice, și va intra împăratul slavei. Cine este împăratul slavei? Ridicați căpetenii porțile voastre, și vă ridicați porțile cele veșnice, și va intra împăratul slavei. Cine este acesta împăratul slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel tare război, acesta este împăratul slavei.